Acest videoclip analizează răspândirea limbilor indo-europene în Europa de Sud, cu accent pe regiunile vestice și balcanice, din perspectiva arheogeneticii și a istoriei lingvistice. Prin corelarea datelor genetice provenite din ADN-ul antic cu dovezi arheologice și lingvistice, este evidențiată o diviziune est-vest a influenței stepice din epoca bronzului. În timp ce limbile italice și celtice s-au dezvoltat prin migrațiile mediate de cultura Bell-Beaker în vestul Europei, limbile precum greaca, traca, ilira și daco-getica reflectă influențe directe din stepa ponto-caspică în Balcani. Articolul explorează de asemenea impactul romanizării asupra acestor limbi și evidențiază persistența lor în substratul lingvistic și cultural al regiunii până în epoca modernă. Pe scurt despre cultura Bell-Beaker, fenomenul Bell-Beaker nu a fost o cultură etnică ca majoritatea celorlalte culturi arheologice, ci mai degrabă reprezintă o uriașă rețea comercială, multiculturală, în interiorul căreia au fost schimbate și difuzate o varietate de noi artefacte, obiceiuri și idei, în special în domeniul prelucrării metalelor din cupru, bronz și aur. Rețeaua Bell-Beaker a fost contemporană cu culturile megalitice târzii din vestul Europei și cu cultura corded ware din Europa Centrală și Scandinavia. Este asociată cu difuzarea vorbitorilor proto-italo-celto-germanici și a haplogrupului R1BL11 în Europa Centrală și de Vest. Coincide cu dispariția progresivă a culturii megalitice din insulele britanice, Belgia, Franța și nordul Italiei. Perioada Bell-Beaker marchează trecerea de la Neoliticul târziu, în funcție de regiune, la epoca timpurie a bronzului. Precizăm faptul că în acest material prescurtarea BP înseamnă before present. Limbile indo-europene sunt printre cele mai vorbite în lume, dar diversificarea lor timpurie rămâne controversată. Este larg acceptat faptul că răspândirea acestei familii de limbi în Europa, începând cu mileniul al V-lea, BP se corelează cu extinderea și diversificarea ascendenței genetice legate de stepă de la începutul epocii bronzului. Cu toate acestea, mai multe populații derivate din stepă au coexistat în Europa în această perioadă și rămâne neclar cum s-au separat aceste populații și cum au furnizat canalele demografice pentru formele ancestrale ale limbilor italice, celtice, greacă și armeană. Pentru a investiga istoriile ancestrale ale grupurilor vorbitoare de indo-european din sudul Europei, cercetătorii au secvențiat genomurile de la 314 indivizi antici din Marea Mediterană și regiunile învecinate pentru perioada 5200 BP până în 2100 BP. S-a constatat existența a unei diviziuni profunde, est-vest a strămoșilor de stepă în sudul Europei în timpul epocii bronzului. Mai exact, s-a demonstrat că sosirea strămoșilor de stepă în Spania, Franța și Italia a fost mediată de populațiile Bell-Beaker din Europa de Vest, contribuind probabil la apariția limbilor italice și celtice. În contrast, populațiile armeane și grecești au dobândit strămoși de stepă direct de la grupurile Yamnaya din Europa de Est. Aceste rezultate sunt în concordanță cu ipotezele lingvistice italo-celtice și greco-armene care explică originile majorității limbilor mediteraneene indo-europene din Antichitatea clasică. Acest lucru subliniază puterea ADN-ului antic în descoperirea diversificărilor preistorice ale populațiilor umane și ale comunităților lingvistice. Totuși, rămâne neclar modul în care aceste populații au interacționat cu grupurile locale și care dintre ele au contribuit efectiv la formarea diverselor ramuri lingvistice indo-europene.
Câteva cuvinte despre influența Bell Beaker asupra vestului Europei. Analize recente ale ADN-ului antic și ale izotopilor de stronțiu, aplicate pe un eșantion de peste 300 de indivizi din sudul Europei, au evidențiat o diviziune profundă est-vest a ascendenței de stepă în regiune. În partea vestică a Europei, incluzând peninsula iberică, Franța și Italia, introducerea acestei componente genetice a fost intermediată prin cultura Bell Beaker, un fenomen arheologic cu origini în Europa Occidentală, caracterizat de mobilitate ridicată și amestecuri culturale. Această migrație vestică a dus la o înlocuire parțială a populațiilor neolitice locale și a generat un substrat genetic coerent, care, potrivit ipotezelor lingvistice, ar fi favorizat apariția și răspândirea limbilor italice și celtice. Datele genetice confirmă o omogenizare relativ rapidă a profilului stepic în aceste regiuni, indicând că Bell Beaker a funcționat ca un vector eficient al diversificării indo-europene în Occident. Diversificarea limbilor indo-europene în sudul Europei, perspective genetice și arheologice. Limbile indo-europene constituie una dintre cele mai răspândite familii lingvistice la nivel global, însă originile și timpuria lor diversificare rămân în mare parte subiecte de dezbatere. Deși există un consens larg în privința legăturii dintre expansiunea acestei familii lingvistice în Europa, începând cu mileniul al V-lea BP, și răspândirea ascendenței genetice asociate populațiilor de stepă din prima epocă a bronzului, detaliile legate de traseele demografice rămân neclare. Mai multe grupuri umane cu origini în stepa ponto-caspică au coexistat în Europa în această perioadă, iar rolul specific al acestora în formarea principalelor ramuri lingvistice indo-europene din sudul continentului, precum limbile italice, celtice, greacă și armeană, este insuficient înțeles. Pentru a aduce mai multă claritate asupra acestor procese, s-au analizat date genomice provenite de la 314 indivizi antici din bazinul mediteranean și din regiunile limitrofe. Aceste date au fost completate cu analize de izotop de stronțiu efectuate pe 224 dintre acești indivizi, oferind informații suplimentare despre mobilitatea individuală și originea geografică. Analizele combinate au relevat o structurare profundă est-vest a ascendenței de stepă în sudul Europei în timpul epocii bronzului. Mai concret, rezultatele sugerează că sosirea strămoșilor de stepă în regiunile vestice, inclusiv peninsula iberică, Franța și Italia, a fost mediată în principal de către purtătorii complexului cultural Bell Beaker, originari din Europa de Vest. Această migrație pare să fi avut un rol esențial în formarea substratului genetic al populațiilor vorbitoare de limbi italice și celtice. În contrast, în spațiile estice ale sudului Europei, cum sunt Grecia și Armenia, strămoșii de stepă au fost integrați direct din grupurile Yamnaya din estul Europei, fără intermedierea populațiilor Bell Beaker. Aceste diferențe în rutele de migrație și de amestec genetic corespund ipotezelor lingvistice majore. Modelul italo-celtic, care propune o origine comună pentru limbile italice și celtice, și modelul greco-armen, ce sugerează o ramură estică distinctă a limbilor indo-europene din sudul Europei. Din punct de vedere lingvistic, acest fapt este congruent cu ipoteza existenței unei ramuri sud-estice timpurii a indo-europeanei, reprezentată de predecesorii limbilor greacă și armeană, dar și cu posibile conexiuni către traco-ilir și frigian. În special, Grecia continentală a jucat un rol important ca zonă de tranziție
unde populațiile cu ascendență Yamnaya s-au stabilit înainte de apariția civilizațiilor miceniene, în care deja se poate documenta prezența limbii grecești în forma sa arhaică, prin texte în scrierea liniar B. Analizele izotopice și genetice recente, coroborate cu datele arheologice, sugerează că aceste influențe nu s-au manifestat uniform. Regiunile montane și periferice ale Balcanilor par să fi păstrat o proporție mai mare de ancestrali neolitici, fie de tip anatolian, fie local balcanic, indicând un proces de amestec gradual și heterogen. Aceste diferențe microregionale pot explica parțial varietatea lingvistică și culturală cunoscută în sursele antice, inclusiv limbile trace, dace, ilire și pelasge, pentru care nu există consens asupra gradului de înrudire cu indo-europeana propriu-zisă, dar care reflectă cu siguranță un fond genetic mixt. În concluzie, spațiul balcanic oferă o imagine complexă a contactelor dintre populațiile locale neolitice și migranții din stepele estice. Influența genetică de tip Yamnaya, prezentă devreme și în forme directe, susține ipoteza unui centru de diversificare lingvistică timpurie în această zonă. Totodată, specificul mozaicat al amestecului genetic indică existența unor trasee demografice multiple, cu ritmuri și intensități variabile, ceea ce poate explica diversitatea limbilor indo-europene și pre-indo-europene atestate în această regiune în epoca istorică. Aceste migrații mediate de Bell Beaker au avut un rol decisiv în formarea substratului genetic al grupurilor vorbitoare de limbi italice și celtice. În contrast, în estul sudului Europei, în special în Grecia și Armenia, strămoșii de stepă au sosit direct din populațiile Yamnaya, fără această intermediere, sugerând astfel că procesele migratorii și lingvistice din vestul și estul Europei au urmat trasee distincte,